Trenul de la Lindau, Friedrichshafen, și așteptăm Bad Salzgau să vină trenul Sigmaringen. Acum și în vreo câteva minute trebuie să ajungă. E că în îndepărtare se vede că vine trenul deja la Sigmaringen, care plecăm la Bad Salzgau. Se vede, vine galben. Așa, dacă în depărtare se vede că vine trenuțul meu și în vreo câteva 20 de minute voi fi și la Bad Salzgau astăzi. Așa că vă zic o zi bună să aveți!